Succesul magazinelor online se măsoară, printre altele, în numărul de comenzi. Când însă comenzile se adună, problemele se adună. Fiecare comandă presupune adunarea produselor de la raft, împachetarea, facturarea și pregătirea lor pentru curier. Făcute zilnic, aceste sarcini pot avea consecințe neplăcute. În schimb, mamiferele evoluate aleg să nu facă asta și de aceea își relochează grijile la Frisbo. Pasând logistica la Frisbo, câștigă timp, viteză și flexibilitate. Depozitează produsele în rețeaua Frisbo, iar acesta preia comenzile automat din orice platformă, facturează, împachetează și livrează în numele magazinului online. Relaxat, deținătorul magazinului va urmări în timp real stocurile și starea comenzilor pe aplicația Frisbo. Frisbo face e-fulfillment. Restul știi tu mai bine. Tu cât de evoluat ești? Află mai multe pe frisbo.ro.